Cine? E bărbatul lui Ramon. Cum îi zice? José Ramon. Și de unde vine? Ei, de unde? De la serviciu. Păi ce serviciu are ăsta, mă, de îmbrăcat așa? Și eu ce păr are în cap? Ăsta îți dă cu șampon. E doctor, normal. Doctor? Era dracu dacă îl lasă să mă operează pe mine. Nu pot să o crede, îi spune. Vão contar coisas que eu Mamă, ce șafră ești! Firea dracului de șapiță. Fii atent că-i spune. Fii atent că-i spune! Vai, nu pot să mă uit. I-a spus? Da? I-a zis că dacă ai să-mi dai ceva de băut. O bere, o tărie, ceva ai? N-am, lasă-mă bagi. Nu pot să cred că i-a spus. La pastă de dinți ai? Ce să am, mă? Aș mânca